Te-ai întrebat vreodată de ce atâția bărbați îți scriu și totuși atât de puțini contează cu adevărat? Faptul că primești sute de mesaje nu înseamnă că toți acei oameni te văd cu adevărat. Atenția este ieftină. Respectul, timpul și devotamentul sunt scumpe. O femeie valoroasă știe că nu toți care o doresc o și merită. Nu numărul bărbaților contează, ci standardul pe care tu îl setezi. Nu te măsura în validare de moment. Măsoară-te în cum te tratează cine rămâne după ce jocul s-a terminat. Respectă-te. Alege-te. Fii tu standardul, nu opțiunea. Dacă tu nu îți cunoști valoarea, lumea ți-o va reduce la cifre. Ridică-ți standardele. Când știi ce meriți, nu te mai impresionează oricine. Dacă ai simțit că acest mesaj este pentru tine, lasă o inimă în comentarii și abonează-te pentru mai multe.